tapetoane înconjurate de vegetație și lac. Deși ne aflăm în mijlocul Bucureștiului, am găsit o oază plină de liniște și relaxare, unde putem descoperi din nou cât de frumoasă este România. Ne aflăm în Parcul Herăstrău, despre care vă voi povesti în minutele care urmează. Parcul Regele Mihai I al României, sau Parcul Herăstrău, este considerat a fi cel mai cunoscut și cel mai variat parc din București. Acesta a fost amenajat în urma curățării zonei mlăștinoase din jurul lacului Herăstrău, iar arhitectul care s-a ocupat de acest proiect a fost Nicolae Caranfil. Puțin știu însă că numele Herăstrău vine de fapt de la gater, un fierăstrău mecanic care se afla la capătul podului. Astăzi, Parcul Herăstrău este un loc potrivit pentru a practica sporturi în aer liber, dar și pentru o plimbare liniștită. Deși în Parcul Herăstrău găsim multe specii de arbori și arbuști, există și unele care pot fi considerate cu adevărat rarități sau unicat. Un astfel de exemplar este chiar cel al salcâmului japonez cu ramuri plângătoare. Deși prima dată a fost menționat în 1960, pentru că nu a fost cunoscut în literatura de specialitate, acesta a căpătat aici în România numele de Sophora japonica București. Herăstrăul ascunde și mulți arbori protejați de lege, printre care și stejarul lui Tagore, care a fost plantat pentru prima dată în anul 1961. O expoziție horticolă permanentă este chiar Expoflora, care se întinde pe o suprafață de 15 hectare și care vă invită să o vizitați pentru că a fost amenajată cu mult bun gust și culoare. Din surprizele pe care Parcul Herăstrău le oferă vizitatorilor săi este grădina japoneză, care a fost donată de însuși împăratul Japoniei și amenajată cu ajutorul Asociației Culturale Româno-Japoneze. Este interesant să veniți aici primăvara, pentru că atunci când înfloresc cireșii puteți fi martorii unei adevărate explozii vegetale. Un alt loc deosebit din Parcul Herăstrău este Alea Cariatidelor, iar grupul statuar prezent, format din 20 de statui din piatră artificială, nu este de fapt opera originală. Aceasta a fost creată în 1939 și amplasată inițial în Parcul Carol. Cariatidele sunt de fapt coloane sub formă de femeie care sprijină antablatura unui edificiu. Aici puteți găsi mai multe statui de o deosebită valoare, foarte interesante, însă și busturile anumitor personalități, cum ar fi cea a lui Hercule doborând centaurul, cea a lui Prometeu sau a nimfei adormite. Cea din urmă a făcut parte din ansamblul Grota, care a fost amplasat inițial în Parcul Carol. În anii 30, Parcul Național, așa cum purta pe atunci numele, găzduia și Muzeul Național al Satului, primul muzeu etnografic care a apărut la inițiativa profesorului Dimitrie Gusti. Probabil că cea mai importantă atracție a locului este lacul Herăstrău, care este împărțit în două zone, una dedicată odihnei și culturii, iar cealaltă distracției și plimbărilor. Sunt absolut convinsă că abia așteptați să veniți, să vizitați în cazul în care nu ați mai fost și să vă eliberați de tot stresul cotidian la o plimbare prin Parcul Herăstrău.